Fraților, deci am găsit templul pierdut din grota misterioasă din Malaysia. Sunteți nebuni la cap. Ia uitați-vă unde sunt aici. Deci fiți, sunt într-un fel de grotă chinezească. Acolo scrie ceva gen zeița milei și a celor 8 nemuritori. Și în partea asta e un templu indian. Fiți atenți. Și chiar acum se roagă sau se întâmplă ceva. Ia uitați-vă cum stau oamenii acolo. Oamenii indieni din Malaysia. Și eu sunt fix aici vis-a-vis, într-o mare grotă, ești nebun. Ia uite și tu. Bă, deci e penal ce găsești pe aici prin Malaysia, frate. Deci e ireal. Ești nebun? Ia uitați-vă și voi. Cum curge apa pe aici. Ia uite și tu, ești nebun la cap. Curge apa pe aici. Ăștia cântă cu trompete și chestii. Pe aici avem ceva, un fel de, habar n-am, un fel de copac crescut prin stâncile astea. Penal, ești nebun? Băi, deci Malaysia e cea mai penală țară care am vizitat-o până acum. Deci așa mișto cu aia. Deci mergeam așa pe stradă și îl văd pe ăsta aici. Ești nebun? Eu venisem inițial pentru templul ăsta indian de aici, care arată super șmecher. De uitați-vă și voi ce avem și aici. Un templu chinezesc. Deci e un fel de 2 în 1. Deci nu știu dacă vi se pare atât de mișto pe cât mi se pare mie ce în chestia asta, toată chestia asta de aici și templu. Dar mie mi se pare genial, ești nebun. Ce mi se pare și mai criminal este că bă, nu sunt turiști, ești nebun. Deci sunt singurul idiot pe o rază de, hai să zicem, 10 km. Deci, vă dați seama? Ia uitați-vă cum se vede și cu templu și cu muntele Athos în spate. Ia uitați-vă și cum au pe jos pe aici chestiile astea. E un fel de portal de la Canmetin, știi? Deci îți arată zona unde poți să vii să salvezi sau ceva gen Dragon Saga, nu știu despre ce vorbesc. Dar Legend se duc și strâng fix în zona asta de aici. Și ia uite aici au toți zei pe templul ăsta super mare din spate. Deci penal de tot, ești nebun. Aici îți vinde de astea de le iei. Deci chestiile alea le iei și te duci înăuntru la templu. Și ca să te rogi, le pui pe templu cumva. Și te rogi. Dar să vă arăt și în partea asta. Băi, deci criminal, ești nebun. Deci voi vedeți ce vă arătă fratele vostru, fratele aici. Deci așa ceva, fere. Păi dacă era în Thailanda, cred că era inundație de turiști aici. Dar mișto că e în Malaysia. Și nu e nimeni, ești nebun. Doar localnici. Deci, criminal. Ia uitați-vă. Ați văzut că oamenii se descalță când intră în templul indian de aici. Și dacă nu aveți habar de ce sunt indieni în Malaysia, e că sunt indieni malaezieni, gen vreo, nu știu, ceva gen 10-20% din populație sunt indieni tamil aduși pe vremea Imperiului Britanic, ce crezi? Și așa au ajuns aici și au făcut temple și chestii destul de interesant. Uitați-vă și ambulanța. Uite, se uita ăla. Băi, ești nebun? Deci fiți atenți de templul ăsta, e efectiv în mijlocul la nimic. Deci, efectiv, undeva pe marginea drumului, pe un fel de european, nu european, ceva de genul, știi? European. Efectiv, nicăieri. Practic, nu e autobuz, nu e nimic, am venit pe jos. Da? Deci, uitați.
Bă, așa penal ești nebun. Malaysia. Let's go! Așa am trecut. Acum mai știu și pe partea asta. Nu e nici trecere de pietoni, ești nebun, nu e nimic cu aia. Deci avem doar cu mașinile aici, care e faza. Cultura cu mașini în Malaysia. Haideți să fugim și pe aici. Deci ăștia merg doar cu mașinile, cel puțin aici, în mijlocul societății. Mă rog, poate are sens. Aici Sungai. Deci Sungai înseamnă râu. Și uitați și de ce. Că este un mare râu pe aici. Trece Dâmbovița, fraților. Bă, și nu e nici scump, deci am mâncat astăzi un orez. O să vi-l pun pe ecran. Cu 6,50 lei orezul și 3 lei sau 3,50 lei suc de portocale. Mișto. Păi, băi, deci în România te duci să-ți iei un suc de portocale, un fresh, cică, și îți dau ea niște suc cu 10 lei. Deci da, am pornit video ăsta doar special pentru templul ăsta, că m-a dat efectiv pe spate, deci sunt în mijlocul... Uite și tu, deci e efectiv... Vă dați seama? Deci voi vedeți că sunt într-un fel de junglă aici. Am mers pe jos vreo, cred că 5 km, nu știu de unde stau, deci din centru practic. Nu e așa departe centru, știi, dar arată așa, deci că e în pustietate. Și bă, Malaysia underrated as fuck. Deci nu știu cum să vă zic, dar e criminal aici. Deci mișto de tot, frate. Și fără turiști așa, ca în alte țări din astea de sud-est, deci mișto de tot, forță. Malaysia, way to go. Deci așa cultură combinată, frate, cu deci cultura indiană și chinezească și malaeziană. N-am fost în Borneo, gen că știi că Malaysia e împărțită în fel de două părți. Deci Malaysia pe peninsulă unde sunt acum și Malaysia din Borneo, n-am fost acolo, dar cred că și acolo, și bun, au și ăia ceva oameni localnici, cum să zic, gen un fel de triburi, știi, ceva de genul. La fel. Mamă, deci e un mix aici. Deci cea mai șmecheră cultură. Cred că e mai mișto decât în Japonia cu cultura aici, deci nu știu cum să vă zic. Te așa de combinată și ai toate chestiile combinate, gen mâncare, gen și chinezească, și indiană, și malayesiană, deci prea mișto, ești nebun. Habar n-aveam până să vin aici. Și efectiv m-a dat pe spate, frate, deci mișto de tot, îmi place Malaysia. Numărul 1, ești nebun. Bă, deci o țară super curată, frate, ia uite și tu, deci niciun plastic, nimic. Am ajuns aici pe rivieră, Riverwalk. Deci super curat, niciun aurolac pe stradă, drogați, nimic. Că aici te omoară dacă te prinde cu droguri, ești nebun. Și știi ceva? Mi se pare corect, frate. Deci mișto legi, știi ceva? Deci au ăștia Sharia law, știi? Gen legea islamică, frate. Bravo, frate. Dacă prinde pe cineva că, nu știu, că, deci, că pentru omor, pentru furt, cred, pentru viol, îi bate, ești nebun. Dacă nu, cumva îi și omoară, gen, dar asta sigur, caning, știi? Deci le dă cu o chestie peste fund, așa, știi? Deci îi rupe rău tot la legi, ești nebun. Mi se pare super tare. Deci super sigur, super curat, nu se ia nimeni de tine pe stradă, nu s-au rolaci, nu e nimeni, deci e mișto de tot, sincer. Nu stai să ai grijă că poate te fură ăla cu tuk-tuk, îți cere mai mult, că nu e, deci nu se dă nimeni scam aici, ca în Thailanda, Cambodgia. Ia uite, aici am mers la Manhattan, ești nebun, Malaysia. Bă, forță, deci sincer, printre țările mele preferate, poate chiar mai mișto decât, poate nu e chiar mai mișto decât în Japonia, că nu se poate, dar poate e chiar locul 2 după Japonia, deci așa ceva nu mă așteptam. Ia uitați-vă și voi aici, deci merg așa random pe stradă, ia uite și tu. Deci vedeți, ca să se mai le regleze așa, ia uitați-vă și voi. Deci efectiv aici pe stradă. Bă, deci criminal, ești nebun. Mă rog, vă dați seama, asta e opinia mea de român pentru alți români, știi, gen dacă vin Malaysia, cam ce expectations să ai. Am auzit că gen sunt rasiști, gen dacă ești negru e nașpa, gen să poartă nașpa cu tine, dar asta e experiența mea, deci așa ca idee.
Da, deci destul de tare în Malaysia până acum, până Chile. Știu că am zis că vă răspund la comentarii în video, dar n-am mai primit niciun comentariu, că nu s-a mai uitat mai mult de 2 oameni la video. Și eu vreau să fac așa un fel de daily vlog, dar nu s-a uitat nimeni la video, deci o să le pun mai pe la, cred că pe 2 zile, ceva de genul așa.